Incidentul s-a petrecut când o patrulă din cadrul Poliției Municipiului Caracal a observat un grup de 4 persoane. Polițiștii le-au solicitat acestora să se legitimeze și să prezinte declarația pe proprie răspundere pentru a justifica motivul prezenței în acea locație. La cererea polițiștilor, un bărbat de 42 de ani din municipiul Caracal s-a opus și a reacționat violent verbal amenințându-i. Acesta a fost încătușat și reținut pentru 24 de ore de oamenii legii. Astăzi a primit mandat de arestare pentru 30 de zile. Bărbatul este cercetat sub aspectul săvârșirii infracțiunii de ultraj.